Ajutor și acoperitor s-a făcut mie spre mântuire. Acesta este Dumnezeul meu și îl voi preamări pe el, Dumnezeul părinților mei, și îl voi înălța pe el, căci cu slavă s-a proslăvit. Întărește, Doamne, pe piatra poruncilor tale inima mea, celui ce se clătește, că însuți ești sfânt și drept. Auzit-a prorocul de venirea ta, Doamne, și s-a temut, să te naști în Fecioara și să te arăți oamenilor. Și a zis, auzit, am auzul tău și m-am temut, slavă puterii tale, Doamne! De noapte mâine când eu, iubitorule de oameni, luminează-mă, rogu-mă, și mă îndreptează spre poruncile tale, și învață-mă, Mântuitorule, să fac voia ta. Strigat-am cu toată inima mea către înduratul Dumnezeu, și m-a auzit din iadul cel mai de jos, și a scos din stricăciune viața mea. Greșit am, fără de lege am făcut, nu ne-am îndreptat înaintea ta, nici nu am păzit, nici nu am făcut precum ne-ai poruncit, ci nu ne părăsi pe noi până în sfârșit, Dumnezeul părinților noștri. Să lăudăm bine, să cuvântăm și să ne închinăm Domnului cântând, pe Cel ce-L măresc oștile cerești și de dânsul se înfricoșează heruvimii și serafimii, toată făptura lăudată.